O clipă pentru totdeauna. O clipă alb-negru sau color? Clipa. Așa și-au intitulat cei 28 de operatori și directori de imagine din televiziunea română expoziția vernisată aseară la Uniunea Cineaștilor din România. Cele 80 de instantanee au fost realizate de colegii noștri, directori de imagine sau operatori, în timpul liber sau chiar la filmări. O expoziție care nu propune o tematică anume, nu-l face pe privitor să-și spună întrebări și nu generează un stil. Nu face altceva decât să spună ce înseamnă clipa. Un cameraman, un fotograf știe foarte bine asta, să imortalizeze momentul, să trăiască clipa. Să simtă momentul respectiv, să vadă mai departe și să-l transmită mai departe. Asta înseamnă, adică într-o fotografie poți să vezi și un film, dacă știi să-l faci. În primul rând, imaginea e esență. E, pentru fiecare dintre noi e o mândrie să reușești să surprinzi esența. Dar am emoții acum că eu de obicei stau în locul lui. Mi-e foarte greu ce mai pus să fac. O imagine face cât 1000 de cuvinte. Cuvintele nu și-au rostul acum, sincer. Noi cel puțin încercăm să facem altfel, adică așa cum vedem noi lumea, nu cum se așteaptă alții să o vedem, știi? Noi încercăm un alt univers. Și întotdeauna, eu cel puțin în fotografie, am încercat să fac absolut altfel cum alții nu au făcut. Clipa este o clipă, dar cred că important este să observăm că un grup de oameni care fac artă utilitară, care o fac pentru bani zilnic, o fac cu pasiune. Asta cred că este cel mai frumos de văzut. Cam greu de spus. Cuvântul l-am găsit de la clicul aparatului de fotografie, care surprinde clipă. Am surprins-o prin fotografiile pe care le-am făcut. Nu, eu stau mai mult în spatele camerei. E mai greu să povestesc.